La un nou episod din asta de Minecraft single player. O să văd dacă înregistrează OBS-ul, mă registrează. Bun, fost non. Și bine v-am găsit la o nouă serie acest canal. Să-i dăm drum. Am băgat pe bonus chest să ne fie mult mai ușor. Adică oricine știe începutul, n-am și torțele pentru că ne va ajuta. Hai să omorăm niște vaci, că da, atrag damage. Adică câteva pomni. O omorăm foarte, foarte ușor. Suntem pe easy și mi-a schimbat skin-ul. Pentru că cu acel skin, o să-mi schimb și faza de profil. Oricum cu acel skin nu puteam să mă joc. Oh my god. Nu puteam să mă joc pe foarte multe servere, adică deja skin-ul era folosit și am uitat pe YouTube și era unul pe care îl chema Mauritox HD, exact skin-ul meu. Și am zis, frate, dacă cineva are deja canal cu numele skin-ului meu, oh my god. Vacă mori. Eu vreau să mori. Așa. Avem 6 de astea, avem 6. Bun, hai să săpăm undeva să luăm piatră, dar o să vedem. Vreau să fac eu niște setări, să dau pe 98. Facem pe 98. Și video setting să dăm pe 3 chunk-uri și map-ul pe 2 să lăsăm. Large îl vreau pe normal. Clouds off, nu contează. Avem 15 FPS-uri, 16, nu chiar atâtea de puține, dar merge. Ce face asta? Adventure Opel G. Mi-a doar din FPS-uri. Mă miram. Atunci scoatem, băgăm iar pe 2 și băgăm clouds-ul și folosim, dacă n-avem. Ce este Anastrophic Filter rotă? Ok, hai să nu luăm asta, hai să tăiem niște copaci, hai să luăm. Uai, ce loc perfect pentru casă, uitați-vă și voi, adică ce loc frumos. Oh my god, aici nu o să pun și aici facem casa, aici e un loc perfect, frate, îl iubesc. Și ce așa frumos. Sau nu, o să iau din copacul ăsta, pentru că nu mergea să sparg. Oh my god. Nu știu ce cu lagul ăsta. E lag pe... Dar nu-i server. Nu știu, poate am eu puțin de lăguți, dar... Nu știu, bine. Să facem din dark wood casa. Să luăm tot copacul ăsta. Ăsta nu, că nu vreau eu, că arată perfect. Deci să luăm... Deci e fain că dacă e un copac nu trebuie să iei din toate. Adică ai destul lemn încât să poți să iei mult. Asta vreau să zic. Poți să iei foarte mult lemn. Ok, mai luăm. O să mă dau pe peaceful acum pentru că la început prima zi ne dăm așa, a doua zi ne dăm, nu-mi place așa, vreau pe large, ca nu știu, parcă îmi place mai mult și parcă avem mai puțin. Am făcut destul de șat. Parcă avem mai puține FP, am mai multe FP, nu știu ce mi se pare. Vrei să bag textura? Hai să băgăm o textură. Asta e singura textură. Și hai să băgăm textura, hai să băgăm o textură. Și am o singură textură. De auzi, fără 16 edit 2.zip și prostii. Textura asta schimbă destul de multe. Că nu schimbă foarte multe, schimbă puțin. Avem 14 bucăți de lemn, adică avem un stack și încă 28. Și ca asta vreau să o fac exact în locul acesta, ce va fi plajă. Deja îmi imaginez cum să fac. E un loc perfect pentru o casă. 6 dirt. Nu mă întrebați unde l-am, pentru că chiar nici nu mai știu. Nu mai lăsa copăr. Să mai luăm pământ, dirt. Dau pe normal, pentru că îmi place mai mult pe normal. Ținta asta e mai drăguță. Ce vrei fă dacă? Fă ce vrei.
Voi, văcuță. Astea vrea bătaie, sunt mort. Vrei bătaie? Dă-mi carnea. Oh my god, 2 bucăți. O să prăjim bucățile. Hai să facem oricum va fi destul de frumos, adică pe aici un loc este perfect, facem piscină, adică ce loc drăguț, adică e așa ca în povești, uitați vă și acolo. Și am conjurat de... O să fie fain, o să fie... Poate pe parcursul acestei serii, poate să băgăm și niște moduri, ce să nu o să se întâmple, dar am zis și eu așa. Bine, poate, adică nu știu, poate pe viitor o să fac seria asta de survival. Nu știu cât de des să apară, dar să apară destul de rar. Adică nu chiar în fiecare zi, adică nu știu, nu chiar în fiecare zi, dar o să apară destul de așa o să apară, pentru că oricum până nu am mai multe serii, că de-aia n-am știut ce serie să fac. Am stat de-aia n-am stat până acum, am plictisit, nu știu ce să postez, n-am avut o serie și m-am gândit la survival. Că, na, după aia oricum, o să facem mai multe serii, să facem serie de Build Battle, cred. Singur, de Skyward, de toate nebunile. O să facem dată și o serie de survival cu... Am un prieten pe nume The Phoenix Gaming It. Este cel mai bun prieten meu. Cel mai bun prieten meu, The Phoenix Gaming It. El mi-a făcut o promovare și din cauza lui am atâția abonați. Pare lag. Și din cauza lui am atâția abonați. Și se blochează asta așa. Căutăm niște setări eu la OBS, o să le... Oh my god. O să le mai șterg eu din setări. Adică, na, nu prea am lag, dar merge. Aici va fi casa. Bun. O să începem construcția ei. Ce va fi o ieșire spre... Aici să fie așa, să fie un bar de ăla, așa, o să fie super. O să facem această serie până o să ne plictisim de ea și după o să începem altă serie de alt model de joc. Și vreau ca această casă să fie așa mai ciudățică, să zic. Așa. Să facă parte din pădure. Așa, știți. Frumos. Și o să fie forma casei. Nu e o formă drăguță, dar e o formă destul de drăguță, adică, nu știu, așa, frunze. Să urcăm cu una, două pătrățele în sus. Stai, opa. Bine, o să mă întrebați cum mai să tăiem din frunze, dar din copaci, puțin doar ca să punem astea. Sau nu? Oh my god, mi-e și o idee. Lăsăm așa. Cam că vreau să facă parte casa din asta. Vreau să facă parte, așa că lăsăm așa și o să punem eu acolo. O să pun eu aici un... O să iau eu lemn de ăsta, normal, neprelucrat și o să pun acolo. Ok, oricum, această casă va avea și ușă, vă dați și voi seama. Dar acum lăsăm așa momentan. Adică nu lăsăm fără ușă, dar o să punem ușă, dar până construim casa și după aia punem ușă. Știți că casa asta o să este super. Adică așa cred. Facem doar 2 pătrățele pentru că nu ne trebuie mai mult. Ce lăsăm așa să facă parte din... Și cu la fel. Hop. 3 pătrățele am făcut acolo. Numai de 2. Ba, e de 3, mă. Ce trebuia?
Bun, și încă am terminat cu căsuța. Cum vedeți, aici va fi ușa. Mă duc să iau lemn de ăsta neprelucrat ca să facem acolo ce am zis. Iau și eu vreo 4 bucăți. 2, 3. Unde mă? Bine. 3 și 4. Nu le prelucrăm că vreau să le pun aici la mine. Asta e mai frumos. Și o să facem și o casă în copăcel, adică să fie și o scară și acolo să stai sus. Și mai frumos, nu faceți voi griji. Și acum doar trebuie să facem niște acacia wood și să facem un ăsta. Poți să faci ușa din acacia? Da, numai că... Da, să folosim acacia, pentru că acacia chiar nu avem ce face, nu? Da, acacia o folosim, că poate avem nevoie la construcții. Folosim dark wood planks. Folosim, facem ușa din astea. Pe jos vreau să las așa iarbă, să fie natural. Și acoperiș, nu sunt sigur dacă o să fac, pentru că arată chiar super așa. Dar cred că o să fac din sticlă acoperișul. Nu sunt foarte sigur dacă o să-l fac din sticlă. Cum avem aici sand. Sper că arată drăguț așa. Da, o să facem puțin acoperiș. Să facem din sticlă, hai să facem. Hai să facem un puțin mai multe chestii de astea. Spargem și facem mina. Facem mina. Facem așa, și pe facem încă o dată așa. Și pe facem așa, și pe așa, și pe așa. Bun, lume, să vă placă această filmare. Adică mie nu-mi place filmarea aceasta, adică filmarea destul de reușită în videoclip. Stai că las că fac târnăcov lumea fac târnăcov din piatră și după aia nu vă scuzați dacă dau times a day, că n-am chef să stau pe noapte așa. Nu vă supărați că nu contează acum. Nu prea contează dacă e noapte și zi. Că o să-mi dau un command block în care apăs pe buton și dai times a day. Dar cred că fac asta pentru că nu prea are rost. Hai că facem asta. Give me cum cheamă? Cum cheamă? Nu știu cum știu cum cheamă. Nailors. Give me nailors. C-O-M-M-A-N-D-B-L-O-C-K. The player can't be found. N-A-Y-L-O-R-S command block. That player cannot be found. Nu poate fi găsit. Eu sunt aici. Ok, lasă că facem noi. Fac eu off camera. Chestia asta cu... Oricum așa se scrie prostia comanda, dar nu mi-iese mie. Asta e, nu mi-iese. Dar oricum fac eu off camera și pun un buton, fac un buton din lemn sau da, și după aia, ce fac butonul din lemn, pun acolo și am terminat treaba și îmi pun acolo și dau times a day, pentru că n-are o să... Am 19 cărbune. Și văd și pe cealaltă mână. Badass. Săpăm în jos puțin. Dar și noi de ceva mai chiar.
oricum, cred că ajunge. Adică ajunge aici. Doar să fac un un chest din chestii de asta. Până hai să facem și niște torțe. 20 de torțe ajung. Și cocoul, nu știu, să facem noi ceva. Ok. Ne trebuie acum să facem niște... un furnace care o să-l pun aici, în loc la chestia asta. Așa. Punem aici prăjitura. Bine, prăjitura. Avem și noi un de ăsta, un col. Punem. Încă ajunge. Sau hai să mai punem chiar încă o bucățică. Ajunge. Oricum avem și sanduri, o să facem și fermă. Și pe aia, în episodul următor vom face și ăsta din glass. Oricum, un loc foarte bun, adică mie îmi place, sper să vă placă și voi locul de o căsuță. Adică mie chiar îmi place locul de o căsuță aici. Arată destul de primitoră căsuța, că știi, vii așa de acolo zici, oh my god, sunt în călătorie. Și odată lag. F3. Căsuță, wow, ce frumoasă este. Intri în ea, wow, ce forme. Ca bine, oricum aici va fi, aici vom muta chestiile aici va fi chesturi, va fi, nu va fi acolo, aici va fi mina, facem frumos. Bun, sper că v-a plăcut acest episod, să vă abonați, dați like, share, comment, subscribe. Eu am fost The Natural MC Power. Pentru că The Natural MC Power înseamnă The Natural, adică naturalul Minecraft, putere, ceva de genul. Oricum, eu nume super. Și, na, sper să v-a plăcut acest episod, să vă abonați, dați like, share, subscribe. Eu am fost The Natural MC Power și v-am salutat. Bye! Woo!